Stand-up. Stand-up. Toate femeile și al bărbații ar trebui arse pe rug. Dar de unde te lemne? Exact. Sunt niște Ăștia curve. tribuse ca mine. Sunt niște curve. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Sunt semidemolatoare. Doamne, Semidemolatoare. dar de ce înșeală femeia bărbatul? De ce? Asta e întrebarea mea. Pentru că prietena mea m-a înșelat și chiar vreau să știu de ce. Taci mă, fraiere! Șarpele Asta a e. venit cu limba. O, Doamne! Nu, eu nu cred că a venit. Cum a venit cu limba asta? Așa, uite mă face. Și hop, fosta lui Adam și Eva, camera cu surpriză stan. Bea, stan. Camera de oaspeți. Nu face fraiere. Domnule, nu este despre așa vorba cu toate femeile. Nu, e adevărat. Napoleon, Bonaparte. Mama și cu sora n-au fost mai invers. Da, mie îmi zici. Doamne ajută. Numai că să nu uităm că și mama și sora Sunt femei. e femei, da. Da, vezi ce face. Deci, femeia trebuie iubită, nu înțeleasă. Acesta este primul pas către înțelegere. Come here, come here. Vinu că ce? N-am avut engleză. Nu, domnule. Femeia este de trei feluri. De casă, de antrenament și performanță. Come here. Cam chiar. Aici e cea mai doare, cea mai tare. Femeile nu vă clipe, ci eternități mănâncă de inox. Din inox. Come here. Come here. Nu, domnule. Cred că aveți o imagine prea abstractă asupra Asta e femeilor. adevărat? Doamne, Aveți o vreau să imagine știu prea amplă. de ce femeia înșeală bărbatul. Picasso, cum? De ce femeia înșeală bărbatul? Fiindcă șarpele o pune Să ce? să... Devieze. Nu să devieze. Un pic, să apelăm. Să jongle, nu să jongleze. Să mergem prin pădurea raiului, e păcat. Da. De ce M-am gândit la păcat și... Asta nu are nicio importanță. Să nu uităm asta. Da, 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 da. Clar, nu. Filmăm. Suntem la Hollywood. Așa, vin să facem. Come here. Deci, come here. Asta v-am zis-o, pentru o porție de friptură, ar sări din pom în sup. Dar pentru 1.000.000 n-ar sări din sulă pom. Mi-a plăcut vorba asta, doamne. Hai noroc. Am înțeles. Eu nu mai Hai am să o rog. că v-aș da noroc dacă nu. Da, Doamne- v-am zis-o, stați un pic. Dar mie îmi place să zic în loc de hai noroc, să zic hai soroc. Dar cum adică hai soroc? Cum adică ți-a venit soroc? Soroc. Când naște femeia. Și mai aia. Nu, domnule. Hai, v-am zis-o aici, pe net. În coaie vijelie, încolo e ger cumplit. Întorc capul la dreapta și nu mai zic nimic. Acesta mi-e cuvântul pe care Zic. îl indic. Ți-l indic. Pardon. La mulți ani. Hai soroc. Soroc. Noroc, domnule. Eu nu pot să dau noroc, că rămâne... Hai la Cricova, hai. Stați așa. Mai întâi prezentați-vă ca să vă pun pe internet. Ești? Cine ești? Nebunul din Dristor, Nebunul din Dristor. Joe McCarroll. Joe McCarroll. Joe McCarroll. Nebunul Nu din se Dristor. spune. Nu se că spune. e- Asta e pseudonimul de... Așa, bravo. de STS-ul. celebritate. Bravo, mulțumesc. Stand-up, pe care victorie. Hai soroc. Ăla e super Stai, comedy. o secundă. Benny Hill e mic copil. Aveți țințari. Mâncat araiul. Mâncat raiul.